Se știe că scrierea a apărut în mod independent în cel puțin 3 locuri diferite, Egipt, Mesopotamia și Harappa, pe la anii 3500 înainte de Hristos, dar acest lucru nu explică de ce s-a întâmplat așa. Descoperirile recente, legat de cultura Vinca, a scriptului Vinca și a culturii Mamă, anii 5500 înaintea erei noastre, indică faptul că unele forme de scriere au existat cu mult înainte. Semnele descoperite în cadrul culturii Vincea, în zona Balcanilor, mai ales Serbia, România, Bulgaria, sunt cunoscute sub numele semnelor Vincea sau scrierea Vincea Turdaș. Ele apar gravate pe ceramică, figurine, plăcuțe de lut și alte obiecte. Unii cercetători cred că semnele sunt o formă de timpurie de protoscriere, adică un sistem de simboluri folosite pentru a transmite idei simple, nume sau obiecte, înainte de dezvoltarea scrierii fonetice, cum ar fi scrierea sumeriană cuneiformă. Alții spun că semnele mai degrabă sunt simboluri decorative sau magice, fără o structură lingvistică clară, adică nu codifică un limbaj vorbit. Simbolurile din scriptul Vinca pot fi văzute ca având rădăcini care se regăsesc încă din timpurile paleolitice, după cum a relevat examinarea exhaustivă a simbolurilor geometrice din 150 de peșteri preistorice din Franța și din alte zone. Se pare că aceste simboluri geometrice paleolitice reprezintă un protoscript din care au rezultat scripturi mai evoluate. Prin anii 2000 a început cercetarea unor fragmente de coajă de ou inscripționate, descoperite în Western Cape, Africa de Sud, și care reprezintă una dintre cele mai vechi forme cunoscute de simbolism uman, de ce nu o posibilă comunicare sau transmitere de informație. Datate cu aproximativ 60.000 de ani în urmă, cele 270 de fragmente de coajă de ou de struț au pe ele incizii geometrice, cum ar fi linii paralele, cruce sau diverse modele. Se crede că aceste semne nu sunt întâmplătoare, ci intenționat gravate de oameni moderni timpurii, Homo sapiens, pentru a avea o funcție simbolică sau funcțională. Modelele gravate ar putea reprezenta o formă timpurie de simbolism, poate chiar o formă incipientă de scriere, nu în sensul literelor, ci ca sistem de semne cu înțeles cultural. Este posibil ca ouăle de struț să fi fost folosite ca recipiente pentru apă, iar inciziile ar fi putut fi o formă de identificare a proprietății, un semn distinctiv sau decorativ. Conceptul de scriere se referă la transferul gândirii sau a limbajului într-o formă recitibilă. Cele mai timpurii forme ale acestei arte au fost mult timp considerate a fi reprezentate de pictograme, imagini simple care au permis transferul de informații prin intermediul imaginilor. Scrierea în sine nu a fost în general considerată până de curând ca având un strămoș înainte de înflorirea scrisului din Orientul Mijlociu și Asia anii 3500 înainte de Hristos. Cercetările moderne pun acum sub semnul întrebării această ipoteză. În plus, diferite surse academice confirmă prezența unui grup de simboluri recurente în arta paleolitică, sugerând împărtășirea unui înțeles comun și, prin urmare, fiind considerate un protolimbaj. Au existat mai multe sugestii, conform cărora semnele geometrice, liniuțele, zigzagurile și hașurul din arta paleolitică sunt reprezentative pentru o formă de comunicare. André Leroy Gurham, unul dintre cei mai respectați preistorici ai generației sale, a spus la sfârșitul vieții sale: la Lascaux chiar cred că s-au apropiat de un alfabet. În 2009, un studiu revoluționar al Genevieve von Petzinger a dezvăluit că punctele, liniile și alte semne geometrice găsite în peșterile europene preistorice ar putea fi precursorul unui sistem antic de comunicare scrisă care datează de aproape 30.000 de ani.
Von Petzinger, împreună cu profesorul de antropologie de la Universitatea Victoria, April Nowell, au compilat marcajele de pe 146 de situri diferite din Franța, epocii de gheață, făcând posibilă compararea semnelor la o scară mai mare decât se încercase vreodată. În prezent există aproximativ 7.000 de limbi cunoscute, în timp ce mai puțin de 10% din scripturile majore au apărut în cursul istoriei umane. De precizat că scripturile alfabetice s-au dezvoltat doar acolo unde a fost nevoie, la nivelul unui grup sau a mai multor grupuri. Toate scripturile au derivat din simbolurile folosite la nivelul unui grup pentru imagini ce reprezentau forme de animale, așa cum se vede în exemplele paleolitice de pe pereții peșterilor. Prin urmare, este probabil că aceste simboluri iconice, care pot fi văzute repetându-se de-a lungul a 10.000 de ani, au fost folosite pentru a transmite semnificații comune de-a lungul timpului, devenind o adevărată bază de date. Cele mai timpurii exemple de scriere vinca au fost în general considerate ca reprezentări simbolice, însă se bănuiește că ea reprezintă un protolimbaj similar cu cele din marile civilizații care au apărut 1000 de ani mai târziu în Egipt, Orientul Mijlociu și în Valea Indusului. Richard Radgley a considerat că scrierea veche europeană a apărut dintr-un sistem de simbolism înrădăcinat în subconștientul neoliticului. El a spus: Gimbutas a spus că vechea scriere europeană făcea parte dintr-un corpus mult mai larg de semne care exprimau credințele cosmologice și spirituale ale epocii neolitice. Gimbutas credea că astfel de desene nu erau doar decorative, ci erau elemente ale unui alfabet al metafizicului. Studiul unor astfel de simboluri arată că, pe măsură ce lumea antică s-a inspirat din neolitic, la fel și primele comunități agricole din această perioadă s-au inspirat din tradițiile simbolice ale vânătorilor cu legători. Zigzagul ca simbol apare printre vechile semne europene, iar semnificația sa poate fi urmărită până în Egiptul antic, unde hieroglifa în zigzag înseamnă apă. Maria Gimutas a găsit paralele clare între simbolurile din diferite scripturi emergente, sugerând că firul scrisului poate fi urmărit până la sfârșitul erei glaciare, scrisul o artă care a apărut și a dispărut sub diverse forme de-a lungul timpului. Multă vreme, apariția relativ simultană a celor trei mari civilizații, Valea Indusului, sumeriană, egipteană, a fost de mare interes pentru cercetători, considerându-se că cele trei reprezintă începutul civilizației umane, fără să bănuiască că au fost civilizații și mai vechi, cum a fost cultura vinca. Mitologia ne spune că zeii din mai multe culturi diferite au câte o divinitate despre care se spune că a dat scrierea omenirii, cum ar fi Sumeria, Mesopotamia, Egipt, China, India, Grecia, Germania și Scandinavia și Irlanda, cu zeii lor Nisabu, Tot, Fuxi, Sarasvații, Hermes, Odin și Ogma. Este semnificativ faptul că majoritatea acestor zei sunt divinități cunoscute ca eroi culturali sau purtători de cultură care au adus și alte beneficii importante societății. De exemplu, în Egiptul antic, invenția scrisului este atribuită zeului Tot, care nu a fost doar scribul și istoricul zeilor, dar a păstrat și calendarul, fiind cel care a inventat arta și știința. În unele mituri egiptene, Tot este de asemenea descris ca creatorul vorbirii, el deținând puterea de a transforma vorbirea în obiecte materiale. Acest lucru se leagă strâns de credința egipteană că, pentru ca o persoană să ajungă la nemurire, numele său trebuie să fie rostit sau înscris undeva pentru totdeauna. Valoarea scrisului reprezentată de acești zei poate fi înțeleasă în contextul altor valori pe care le întruchipează. După cum subliniază Eliade, în culturile arhaice,
Fiecare dintre aceste acțiuni va trage valoarea din asocierea cu o inițiere divină al actului. Astfel, actul de a scrie în sine devine o formă de participare la sacru, un act ritual care mimează un act originar. Dacă ceea ce este asociat cu divinul are o valoare specială într-o cultură, scrisul trebuie să fie avut o valoare specială. Dacă valoarea culturală precede proiecția asupra unui zeu, atunci zeul asupra căruia este proiect trebuie să aibă unele caracteristici pe care cultura le asociază cu scrierea. În mai multe culturi, zeii scrisului au fost și zei ai înțelepciunii și cunoașterii. La un nivel, legătura dintre scriere și înțelepciune este evidentă, scrisul fiind mijlocul prin care înțelepciunea unei culturi a fost stocată și transmisă. Această interpretare a relației dintre scriere și înțelepciune pare să găsească sprijin în povestea modului în care Fuxi, o figură mitologică din tradiția chineză, a creat cele 8 trigrame. Aceste trigrame, cunoscute și sub denumirea de Bagua, sunt un sistem complex care reflectă echilibrul între forțele opuse și complementare, cum ar fi Yin și Yang. Se spune că Flux a creat cele 8 trigrame pentru a comunica cu virtutea inteligenței divine și pentru a clasifica fenomenele tuturor ființelor vii. Trigramele nu erau imagini ale lucrurilor în sine, ci semne care asigurau o legătură cu sursa divină a cunoașterii lucrurilor. Trigramele au oferit o sursă de comunicare cu divinul, care a devenit baza pentru divinația chineză, precum și pentru matematică și medicină. Deoarece se spune că scrierea este derivată din aceste trigrame, pare să participe și la această legătură cu înțelepciunea divină. Aceasta poate sublinia ideea că înțelepciunea nu este doar despre cunoașterea directă sau intuitivă a realității, ci și despre modul în care o transcriem, o structurăm și o facem accesibilă celor care urmează. În acest sens, procesul de scriere devine o punte între cunoașterea profundă și aplicabilitatea sa practică.